Prosa este un mod de exprimare care aparține relațiilor sau grijilor zi de zi și este ceva care este comun pentru și care om și vreau să spun că autorul nostru a scris doar 11 proze, printre care Mireasa, cântec sălbatic cu coșul de rut, cum am devenit alcoolic, destănuire, funingine albă, înospeție, la răcoarea stelelor, ochii care nu se văd, troleibuz numărul 18 și însă și gândacul de Colorado, despre care vreau să vorbesc. Așa, este o nuvelă, așa? Gândacul de Colorado este o nuvelă. Ea a fost revizuită de autor în anul 2002, dar a fost scrisă în anul 1966, dar a fost revizuită în anul 2002.